boss pentru 2000 de dolari! Yeah! Să moară familia, 2000 de dolari! Băga mea și pula în ochiul tău la strâmb de șoim. Vrei și tu 2000? Uite-l cum a rămas la 2000! Fute-mă și pe tine de nebun! Să-mi bag pula în subscriberii săi, cât are eu să Uite-l mă să moară familia, uitați-vă mă la asta. It was at this moment that he knew. He fucked up. Lasă mătii de țiganul, dracului, mâncam-i pula. Să-l fut un pumn de muie. Ce stă pe live, mă face live? Cerșetorul dracului. 1000. Păi are 1000 pentru că sunt eu. Am dat la muie. Îți dai seama că ești tu, cine... Tu e acolo, Cătălin. Dacă aveam putere să vă bag într-un tuș de zmoală și să vă amestec cu paleta, băgam i-aș pula. Să-l văd pe cel mai al dracu țigan că să ține de tuș să iasă. Să toți morți, Dar de ce ești, mă, rasist? Putu-te în gură, Gargamele. Mătii de pișa, de foame, uite, eu mănânc. Unirea pentru fericirea făcută acasă. Bagă margarină, băga mea și pula burții tăi și faci broaște de cola în burtă, mâncați și pula ta. Ai downloadat 8 giga de apă și vorbești cu mine, bă.